Întrebarea 22. Ce este necesar să creadă un creștin? Tot ceea ce ne este promis în Evanghelie, adică ceea ce ne învață pe scurt articolele credinței noastre creștine, catolice și indubitabile. Care sunt aceste articole? Cred în Dumnezeu Tatăl Atotputernic, Creatorul cerului și al pământului, și în Iisus Hristos, singurul Său Fiu, Domnul nostru, care a fost conceput de Duhul Sfânt și născut din Fecioara Maria. A suferit sub Pilat din Pont, a fost crucificat, a murit, a fost îngropat, a coborât în iad și a înviat a treia zi dintre cei morți. S-a înălțat la ceruri, unde șade la dreapta lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernic, de unde va veni iarăși să judece vii și morții. Cred în Duhul Sfânt, cred o biserică sfântă, catolică, în comuniunea sfinților, în iertarea păcatelor, în învierea trupului și în viața veșnică.